plec spre Apa Neagră, Baia de Aramă și după aia sper să urc pe Godean. Fiind prima zi, cam greu. Nu știu dacă mă țin picioarele. Hai, pa! Am ajuns pe Godean. Sfârșit. Hai să sparg de piață, nu? Carieră de piață.
culoarele sunt ok. Special pentru teaserul după mine. Mai am câțiva kilometri până apa neagră. Stoca de vânt. Am dus acasă 74 de kilometri. N-am mai pedalat din cred că o lună de zile. Am fost Tizmana, Apa Neagră, Baia de Aramă, Godeanu. Și acum o să văd mâine. Mâine s-ar putea să plătesc.